și un mare de română. Bine, dragă mea, așa fac, așa iau. Bine, o întreb. Nu-i iubirea mea, o să... Da. Pe autoare? Shepard o cheamă. Micuțele mincinoasă. Să te iubiți, papa. Iute și Ionuț. Da, Ionuț Mingui. Foarte mișto și lucrarea asta, da. Lucrarea este și mai interesantă. Tot al lui? Da, tot al lui. Da. Tot pe ideea de stâlp. Uite cum de ridicare, ascensiune, uite. creștere. Da. De parcă acestea sunt ca niște fructe care se suprapun. Uite. Și aici este tot figura. O tratare cât de cât, o trimitere la zona umană. Par a fi niște ochi, par... Copii și copilărie. Apusul de soare. Ăla e Vasile Burghina. Nu? Da. Roland. Apus pe iarnă. Dar ce seamănă cu... Mă rog. Asta e făcută în bronz. Nu știu dacă e bronz sau dacă e lut. Cred că e lut. Nu e gips. Gips, cred că e bronz. Că dacă era bronz, nu stătea în sfoara aia și culori. Era foarte grea. Era foarte grea dacă era bronz. Așa, poți sau doar un vizual? Vizual, dar ce să-ți spun, sunt ultimele mele teritorii pe care... Căutări, găsiri, teritorii, confirmări. Da, într-un fel. M-am reîntors către alfabet, e clar, fără alfabet. Semne, însemne? Semne, însemne, dar mai ales semnale. E foarte important acest semn. Am vrut să te întreb, de ce folosești termenul semnal? Semnul este scoica. A murit scoica și a rămas numai semnul. Semnalul este atunci când este vie. Semnalul dă semnale. Semnul nu mai are valoare, e o scoică semnul presupune un cod de comunicare. Sigur că da, dar un cod de comunicare împietrit. Semnalul este viu și se schimbă. Păi da, dar citește cineva care e viu. Semnul. Sigur, și semnul, dar semnalul tot timpul semnalizează. Semnalul e viu. Semnalul tot timpul este o antenă care transmite. Aha. Așa, ok. Semnul este dacă îl găsești tu și dacă îl interpretezi problema ta. Amors. Pe când semnalul... E viu. Da, eu încerc să fac semnale, să semnalizez. De asta zic că e o diferență între semn și semnal. Că se poate citi, se poate citi. Acum fiecare citește cu ajutorul... Are ce are pe acolo, prin bagajul lui. Alfabetul lui său, și fiecare om are un alfabet. Un bagaj. Uite, astea sunt două lucruri care îmi plac foarte, foarte, foarte mult. Cine este Danilo? Da, dar el e un tip serios așa, care a rămas la nivelul acestui gen de pictură, care înseamnă foarte mult plasticitate. Uite-te și tu, iartă-mă că bag în altă. Uite și tu ce nebunie e aici, ce lăfăială de nuanțe, de tonuri. Bucurie de a arunca, da. Sau aici, uite-te și tu. Este un peisaj, dar care s-a transformat într-o poezie.
Până la urmă să știi că știi Bucuria de a te juca cu culoarea. dar te juca cu pensula, cu culoare, de a pune culoare. Știi, e foarte multă bucurie, cu toate că aici, în zona asta, în cele două lucrări, sunt foarte multe nuanțe și foarte multă muncă, foarte mult rafinament. Nu e numai bucuria aia ci bucuria de a găsi nuanțele, de a găsi aici sunt niște relații, tonuri, semitonuri. Complementarități. Da, e o nebunie aici. Lucrări, știi? Bă, asta trec mai repede peste ea. Așa. Peste cu niște treburi. Aici am pornit de la ideea că la un moment dat, într-una dintre, nu mai știu, mai țin bine minte, Acum e bine. în care, în Vechiul Testament parcă, la un moment dat, într-un oraș sunt trimiși 3 îngeri. Unul dintre îngeri avea un calamus. Era o Ce-la? cu care se scria. Aha, calamus. Calam, da. Trestia. Aha. Trestia cu care se scria. Calamus. Da. El, îngerul, trebuia să scrie. Și la un moment dat se mai și vorbește de o anumită chestie, dincolo de îngerii care scriu, care notează. Se vorbește în Apocalipsă de niște suluri pe care dacă le mâncai, erau îngrozitor de amare. Suluri. Scrise. Scrise, da. Asta e? Nu am auzit. Stai să și poată citi. Cineva care știe. Doamne, cu marea ta milă, auzi-mă, căci Mă împresoară, căci răul, da. Mă împresoară și sufletul meu s-a îngreunat. E din psalm. E rugăciune. Dacă ai cunoscut textatul arderii, nu vei mai putea trăi fără flacăra. Fără flacără. Fără flacăra. Rumi. Rumi, da. Mare poet Rumi. Știu, ne-a recitat Vișan, mai știi? Da. Atunci l-am descoperit și eu pe... Când? Când am fost la Dulcan și ne-a recitat Dorel Vișan, mai știi? Da. Trebuia să vină Dorel Vișan, dar el merită să fie chemat și să fie. Are nevoie de un flautist. Flautistul ăla cere îngrozitor de mult. Dorel Vișan a vrut să vină cu a? Da. Pe cine l-a chemat? Palat Culturii. Ah. Păi și nu mai vorbim. Să vină fără flautist. Nu se poate. Păi ce? Spectacolul lui, care este de poezie, am înțeles. Pe scenă. pe scenă, cu flautistul, fără flautist, nu mai are în spectacol. Eu cred că la vernisaj și la asta. Că nu chemăm noi, știi că a promis că vine. A promis, dar cine plătește flautistul? Păi au zis, da, oamenii au zis, da, pe Dorel Vișan nu plătim. Păi și ăla de ce cere atât de mult? Adică, mă rog, lasă. Treaba lui. Fiecare om cere cât consideră că... Are valoarea lui. Da. Ăsta nu-i nu-i Costel Vișan? Aici. Nu. Ăla e Gingiu. Costel Vișan. Nu, trebuia să recunosc rama, în primul rând. Că Costel și le face singur. Toate tablourile lui el și le face, inclusiv ramele. E un fel de Easter. Tabloul ăla. Da, e cercat. Pentru deschiderea expoziției, vernisajul a fost un succes maxim pentru reînceperea etajului la turnul artelor. A fost nemaipomenit și oamenii care au venit, numai pentru că cineva spunea, Doamne, trebuia să vină. Nu trebuie să vină 200 de oameni. Nu aveau loc. Bășca. Acum să spun ceva. Ideea. Faptul că au venit 30 a fost extraordinar de bine. Au venit cei care trebuiau să vină. Vrei să spun și părerea mea? Da. Ca să spui părerea ta, facem așa. Ia spune-mă a ta, părerea mea ta. E minunat ce se întâmplă. Da. Doar că
Nu, părerea mea. Da. Nu cred că spațiul ăsta numit turnul de apă e pentru artă. Arta are nevoie de spațiu, să respire mult spațiu. Adică cum sunt sălile alea mari de expunere. Adică un tablou are nevoie de spațiu. Adică până lângă altul și într-un spațiu ăsta rotund, circular. Părerea mea. Așa. Asta e problema. Adică eu aș vede o hală mare, reconfigurată, transformată într-un spațiu destinat arătării artei. Acum, părerea mea, având în vedere că lucrările nu depășesc pentru lucrări de 2 metri pe 3 metri, 4 metri pe 5 metri, pentru lucrări enorme, cum se fac lucrările în Occident la ora actuală, pânze uriașe, da, ai dreptate, trebuie săli enorme. Dar pentru lucrările acestea care sunt făcute de artiștii noștri de aici, Mai domestice. din România Turnul care sunt artiști naționali. Ei sunt înscriși într-un sistem, sunt EOAP-ul aici. Știu. Unii artiștilor plastici. Unii artiștilor plastici, nu? Faptul că lucrurile au o anumită dimensiune, este o dimensiune umană. Are o dimensiune umană fiecare lucrare. Domestică, de... Poți să o pui la tine în casă. Nu ești instituție să pui lucrări de 5 metri pe 5 metri. Chiar și așa, eu am fost la Palatul Parlamentului și am văzut sălile uriașe. Știu. Unde tot lucruri de ăștia sunt. Sunt și mari, dar sunt și... Da. Astea mici se pierd acolo, da. Se pierd. Lucrurile mici se pierd în spații mari. Aici, uite, stau aici, nu pot să văd foarte bine lucrarea lui Cinciu sau lucrările acelea cum sunt, sau lucrările lui Lăduciu sau, uite, obsesiile lui Copil cu gagicele lui frumoase. Lasă, asta e o chestie mișto, că îmi place ideea. Da. Adică e altceva. E o idee care poți să o te duci pe ea. Da. Dacă mai umbla la... Fiecare o înțelege cum vrea. Dar este o șerpărie aici de personaje care, până la urmă, creează o ridicătură, creează o sveltețe, creează o verticalitate, știi? Eu nu sunt pudic. Nu. Dar când scoți la vedere organele sexuale, ai coborât vibrația. Da, aici nu. Aici nu e cazul. Nu e cazul. Aici este chiar lucrare. Aia, a fost un pic mai... Un experiment. Un experiment. Până la urmă. Păi nu, că i-am spus și lui că lucra la ea când am fost la el. Da? Ce să vii să vezi ce fac. Ok. Da, face multe lucruri. Dar... Este necesar. Bă, sexul este fundamental. Să știi că au fost mari creatori de artă plastică în Jugendstil care și-au desenat propriile experimente sexuale. Și s-au și pictat împreună cu iubitele lor. S-au izbăvit. Da, într-un fel, da. Au depășit. Pentru că până la urmă trebuie să recunoaștem. Asta e motoul. Nu trebuie să rămâi încremenit în sex. Aia Asta e înseamnă... motoul tuturor Trebuie să-l transcenzi. activităților. Da. Arta te izbăvește. Păi de da. propriile tale întunericimi, de fantasmele tale, de obsesiile tale. Că sunt sexuale, că sunt de altă factură, că sunt... Arta te izbăvește. Și până la urmă trebuie să-i acceptăm așa cum sunt pe artiștii ăștia ai noștri care sunt... Uite, cum îl cheamă? Victor Lalu. Și-a luat lucrările pentru că le-a dat. Le-a vândut. Toate trei și-a vândut lucrările. Deci, iată, se poate. Nu, el practică un alt tip de artă. Cu flori, cu tare, cu un tip de peisaje, nu știu ce, care place foarte mult. Are publicul lui. Are publicul lui, are. Da. Gata. Să trăiți.